Dacă uneori viața e o barcă pe ocean, doar speranța El te poartă pe-a nădejdilor liman. Dacă vânturi și necazuri, și la bine și la greu, nu uita că peste toate e un veșnic Dumnezeu, e un veșnic Dumnezeu. Mâna Lui te va conduce de privire spre cruce, te va ocroti iubirea, tu să-ți ridici privirea și noaptea grea va străluci pe cer, o stea în calea ta.